Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată milostivirea, a cărui milă este nemăsurată și iubire de oameni atât mi-a ajuns. La ta slavă căzând cu frică și cu cutremur, ca niște rog nevrednici cu milință aducem acum mulțumire bunătății tale, pentru binefacerile ce au fost asupra robilor tăi prezenți și pomeniți. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul, te strămim, îți cântăm și te lăudăm. Și iarăși căzând înaintea ta, mulțumim, rugând cu milință nemăsurata și nespusa ta milostivire. Ca precum ai binevoit să primești acum rugăciune robilor tăi și cu milostivire i-ai venicit, ali se întâlnit cererile, așa și de acum înainte venicește-i a sporit dreapta credință, în dragostea cea către tine și cea către aproape și într-o toate faptele cele bune și a dobândirea tale binefacere împreună cu toți credincioșii tăi. Mântuiește-ne toată reaua întâmplare, dăruindu-le pace și liniște și ne venicește pe toți totdeauna a grăi și a cântat ție și cel fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău, Dumnezeului, Celui slăvit într-o ființă. Slavă ție, Dumnezeu nostru, Dătătorul nostru de bine, vecii vecilor, la pieptui cu iubire și dor. Nimic nu e mai sfânt și mai frumos ca tine. Tu ești minunea noastră, ce-n mâini lumea o ține. În mâna ta suntem, o mână de pământ, și n-am putea nimic.